Salutare fraților și bine v-am regăsit la un nou video alături de David. Salut! Aici suntem la partea a doua, de unde am rămas noi blocați. What the fuck, băi? Știu. De unde am rămas noi blocați. De acolo suntem Asta e partea a doua și încep. Bă, dar nu mai am spawner la pat. Da. Da, poți să dezici din doar. Păi trebuie să ți la sun. Nu te rămas, nu te lasă. Ia, gata. Gata, fraților, nu stai pe spawner ăsta. Bă, dacă avem de nu mai trebuie. Deci, după cum v-am și spus, asta este partea a doua. Și vom încerca acum eu și cu David să-l trecem. Îți dau o bucată. Îți dau și eu. Mamă, că nu-ți dau. Da, dar oricum, când o să ajungem în sus, trebuie să mori ca să luăm. Nu. Îmi dădui teleport și mi-a apărut cu respawn. What the fuck, ai? Ce ne spune? Deci, de fiecare dată când sar la un ăsta, mi-e frică că cad. Pe unul. Da. Păi chiar trebuie să fie frică, adică ce? Uite că mai avem până sus. Vai, nu avem. Eu sunt deasupra capului tău. De dacă putem, poate. Ce mai întâmplă? Mamă, dar oare cât de lung este? Sau oare câte episoade o să facem până când o să terminăm? Cred că 10 minute. Cum am luat foc? Bă, ești nebun la fac? Deci nu, nici jocul nu vrea să-l trec. Chiar nu de mai la. A, Fraților, bă, dacă vă stai, dați bă, voie era să... acolo un din ăla care îți dă foc, știi? Și trasă ca o fantomă. Fraților, dacă... What the fuck? Coaie, cât de sus era. Fraților, dacă aveți o idee de cealaltă de foc, lăsați un comentariu acum. Bă, deci eram aproape sus de tot. Da, sigur, aproape. Bă, mă jur, bă, eram la scările alea, o să te uiți la videoclip. Când o să-l postez, să vezi. Îți dau acolo și un like? Așa, fraților. Tu ești exact... Ce se face mai negru? Da, tu ești exact sub capul meu. Nu. Oh, shit. Cum pot, mă, să cad așa de jos? Eu gata, am învățat cum trebuie să fac eu ca să trec. Eu, înainte, când eram aici, îmi dădeam mie spawnerul exact aici, credeam că mă duc nu știu unde, dar acum văd că mi-e aici și îmi dădea spawnerul corect. Și puteam să trecem. Oh, shit, cât de prost. Făcut respawn, acum. Fii antenă, mă, că acum... Cât de prost trebuie să fiu. Ca zurăm amândoi? Da. Nu spune cât prost ești. Creativ și direct acolo. Ce crezi? Dă-ți așa. Îmi dau pe creativ și direct acolo. Pe dă-ne pe amândoi atunci. Dau să fiu amândoi. What the fuck? Hai, stai, trebuie aici? Unde trebuie? Aici? Da, gata, poți să-l dai de survival. Nu, nu-l dau. Îl dau.
da. Dă-te. Poate face, făcui, distrugeți tu blocul ăsta din... Nu pot să-l distrug. Cum nu poți, mă? Gata, nu gata, putem. Nu-i distrus așa. Cred că am lasă la... Băi, ce prost. Ia mișcă-te. A, gata. Am lăsat să mi fac cum îmi fac. Nu am făcut să mă sun. Eu nu-mi pot să-i spun la pat. Gata, mi-am pus. Aia, cum și eu, nu pot să fac. Dacă mă sun. Nu. Bă, stai bă, liniște, că ai spus la pat. Știu eu să le arunc așa. Am căzut. Nu. What the fuck? Deci acolo văzut și tu cât Mamă, de greu e aici. bă. Gata, am trecut, dă-te pe la mine. Ia mă. Hai. Nu știu unde ești. Aici? Pe ce trecuși? Asta de aici, care era foarte grea. Bă, David, era cea mai simplă dintre toate și o distrusei patul și dacă voi muri acum nu mai avem spawner. Zi-ne dacă trecuși de acolo, că sunt foarte simple, că Am căzut. crezi că trecuși de tot. Uite-te și tu ce simple e și zice că trecui de asta cea mai grea. Sincer, bă, acum. Eu cred că terminași tot traseul. Da, mă spune, bă, cum să-l terminăm așa de repede? De ce ai dat? Bă, cum să din greșit? Te poți să spui ce? Deci nu cred. Deci chiar nu cred că de prost poți să fii. Nu cred. Hai mă, Fenici, să ne concentrăm. Sunt cel mai prost om din lume. What the fuck, oaie? Hai că mi-am dat de pe Vezi că de departe ai Uite, și mai putem să ne mai sunim pe scări dacă vrem. Păi știu asta. Nu ți-a auzit așa? Nu, telefonul meu e 5%. Nu încărcă-te. Da. Ia, dă-te un pic. Vreau să mă uit dacă o să mă arunc eu. Acolo, la 5.000 de blocuri. Nu, că Sincer, chiar n-am nimic. nu. What? Și de aici încolo trebuie pe scară. Nu. What the fuck, you bro? Să nu ți-ai teleport. What? Cum sărești la loc acolo? Păi dacă dai drept în față și tu ai cărma încolo, îți dai Nu, să what the fuck, oaie, cât de prost. mă bucur că recunosc. What? Cum veni și înapoi? Băi, nu te cred. Dă-ți teleport la mine. Ascultăm și la... Mamă, că mai am până sus. Mai avem o grămadă. Încă 52 clipuri că terminăm. Deja ne chinuim la traseul ăsta de 10 minute. Două și vrei să o cam 10 minute să terminăm. Bă, mă jur că sunt prost rău. Fii prost. Da, dar totuși n-ai murit. Deci ce copil prost, bă. Deci... Că de aproape suntem de pot. Să-mi dai mine prosă.
Ce credeai? Oh, Oh, shit. Îți dai shit. seama cât asta, tipul ăsta să Uite ce trebuie să faci. Îl terminași? Nu. What the fuck? Nu cred, deci... Aici nu cred. Vreau de la tot. Păi dacă tot ai mine... Na. De ce mă joc? Mama, era să cad. Cât mai prost. David și tașcă, dacă cădem amândoi jos, bro, am viitorul de tot. David! Băi! Să vezi ce bătăiesc de vezi. What? Căzuși, nu? Da. Bă, cum adică? Băi, ce prost ești. Mamă, bă. Eu îl dau de creativ, mă jur, și mă duc unde fusă eu. Așa e mai bine, nu? E așa. Bine, bun. Ok. Băi, cred că mă duc mai sus. Bă, dar ia te teleport la mine să vezi ce grele sunt ăștia. Ia uite-te, tu reușeai să sari exact aici? Hă? Ce fac cu aia? De ce le faci atât de grele? Hai, bă, eu am dat pe creativ și mă duc. Mamă, gata, am reușit. Bă, știi ceva și eu mă duc până sus, că e prea mult de trecut. Uite cât de mult aveam noi. Eu mă duc sus de tot, bă. Ia patul și dă-ți teleport la mine. Păi Mamă, sus, ce fain e aici sus. Câteodată nu uita să așa câte trasee între noi. Hai, lași patul. Sper să se întâmple greșeală. Ok, hai, dă-ți teleport la mine. Hai, până unde faci? Aici ai finalul? Nu. Bă, deci jur, chiar că l-am. What? M-am uitat cum avem, fraților, fără sezon. Deci sigur de aici vor să fie 3-4. Deci uite în ce porcărie eram noi. Wow. Mamă, văzui toată porcăria acum, văzui. Și eu. What the fuck? Nu știu de ce îmi tremură imaginea. Să mă arunc de aici? Să mă arunc. Băi, nu te cred. De ce mă arunc? Ei. Am răit. Chiar nu-mi s-a priceput. E că gen crezui și eu că gata am Bă, eu nici măcar pe un cub nu sări. pe bune. Da. Poate nu ești așa de... Mamă, nu. Dar că țin în față pânza numai să o iei în sus. What the... Nu. Acum trebuie să fie. Vino repede aici. Vino. Pierd. Ai, nu te cred. Asta e, mă. Uite cât mai avem noi, David, uite-te la mine. Și cred că acolo va fi finalul, tot mai pe acolo. Mamă. Doar n-a fi. Acolo la cercurile alea, cred. Yes, să distrug pânza asta. Uneori pânza ți ajută. Da, când cazi la înălțimi, da. Pânza e ca apa. Dar nu. Bă, nu te cred, fraților, noi de acolo. Stați un pic că vă arăt acum. Ce proști suntem. Eu cred că de acolo noi trebuie să sărim aici, nu direct aici sau... Nu știu. Ia patul și vină la mine. Deci, primi câteva poțiuni și golden apple-uri. Dă-ți teleport la mine. Pat. Da. Pune patul aici,
Să le punem în respawner. Ia, fără așa să punem. Le primești? Da. Dar nu primești cum Asta mă face mai rapid. Asta sar mai sus. mai rapid. Asta să-mi iau de aici. Dacă se deja. Nu, sunt cu bombe, știi? Până gata. Lasă-mă cum se trece. Gata, mori ca să primești, să iei ălea. Să iei patul. Mamă, lasă-l acum, cad bombele. Hai și ia patul și dă-ți teleport la mine. Nu. Dar să pierd și poți să-mi dau. Da, pierzi și ia patul la mine. Uite-te și tu cum cad. Mame. Eu îl pun. Da. Hai, dă-ți Da, teleport la unde mine. am început? Păi, și patul? Pe bun. Ia, stai tu aici, că încerc eu să mă duc cât de repede pot să-l iau. Nu! Tu sper că rămâi și acolo, nu moriși. Nu mă Asta nu știu. Problema știu. Dă-te. Lași? Da. Gata. Cum șansa așa nu a, bă, era acolo mai simplu. Bă, văd terminarea. Cred că în videoclipul ăsta terminăm așa. Da. Și îmi plac ăștia mai lungi, așa, sunt mai interesante. Și mai grele. Gata. Da. Dă-ți teleport la mine. Să răsau. Nu, what the fuck, oai? Hai, dă-ți teleport la mine. Sau, Iau 4 și da. nu-ți da. Nu meresc. What the fuck? Nu-ți da teleport. Trebuie să distrug. Ce trebuie să distrug? O asta cum de aer. Cred că pe videoclipul ăsta o să distrug și asta. Vede cât de multe. Recură 17 minute. Nu. De ce nu se distruge? What? A, aici. Hai să distrugem o dată ușe. De ce nu se mai distruge, nu? Dacă trebuie să-l dai disconnect și să distrugi. Mă, lasă o grămadă de la săgețile ale tale. Ia-le. Că nu, Mamă. tu nu înțeles că la... Oh, shit, am distrus tot. Dă-ți teleport la mine. Că trebuie să iau și totul. Nu pot să Deci zbor. ia toate săgețile. What the fuck? Nu pot. Ce nu poți? Gen, what? Sper că nu poți. Ba da. Și nu mai îmi funcționează zborul. Din cauza săgeților. Cred că or să încheiem videoclipul aici pentru că ne lasă lag și nu o să putem să terminăm traseul, nu? Da. Doamne, mă teleportai la mine. Ia toate săgețile că mergem în față. Ca să mai fie lag. Ce fac, mă? Salut, Daddy. Ceau, Ce mă, tu ești de survival? Da. Ce crezi? Că sunt de creativ. Aici eu mă întorc înapoi în tot timpul ăsta. Te lasă de acasă să... Îmi place să mă prind pe chestiile astea, dar e greu. Ia mă că vreau și eu să văd ce se află.
ce zgomot sau de când calcă pe buton, te uiți sau te? Bă, dă-ți teleport la mine. Ok. De ce cad în jos? Dă-ți teleport la mine. Ok, oricum de teleport. Tine. Nu se te spune. What? Tu le duci mine? Da. Dar de ce nu putem să sărim? What? Asta. Asta lasă. Nu știu că se ascultă la mine. Hai, urmă, știu. Să moară Dani. Să moară Dani, Ciprian, de ce mă aruncași? Nu puteți să mă omor. Moară, măi. Deci tot ar fi mai încet ca să nu se mai aude sunetul ăla. Dă-ți teleport la mine. La patul? Da. Bă, stai că noi ne întoarcem înapoi. Nu ne întoarcem. Pune patul. Bă, noi nu, sigur nu ne întoarcem înapoi. Ba, da, ne întoarcem. Bă, nu. What the fuck, asta e mai complicată. Pentru mine că... Gata. Vreau să concentreze. Nu te mai uita. Ce simplu e. Credeam că o să o trecem mai greu. Mamă. Și acum trebuie să sar cumva jos acolo, dar să am tot HP-ul încărcat ca să nu mor. Aia e apă? Da. Era lapis. Cred. What the fuck? Dă-ți de pe la mine. Ce ajunsăși? Nu, da, sunt. Deci da, acolo e bloc de lapis. Sigur? Sigur. Sunt 100%. Bă, cum cred eu? What the fuck, aia? Dacă eu or să mă arunc acolo. Aici cum ar veni sunt 24 de blocuri, să zici. Eu or să... Ce calcul facem acolo, Borăcel? Da, maxim. Da, o jumătate de mieră, pentru că sunt 24 de blocuri. Nu te cred. Stai să iau eu patul ca să mă... Eu calculai bine, What the fuck, mă dă numai... Nu mă dă lângă pat. Mă dă... What? Nu zice că nu se merge. Uite. E? Stați un pic, îl dau de creative. Erau 24 de blocuri, mă vezi? Pui sărăm patul din greșeală acolo și cred că nu. Sau nu prost. Bă, deci doar blocul ăsta era apă, nu cred. Care? Ăsta și ăsta era lână. Băi, deci nu cred. De pe blocul... Aici nu avem Uite, acoperiș. pe blocul ăsta vreau nu să apus. Uite, bă, aici e ca în jocul ăla. Mai avem un pic până la final. Un pic de tot. Da, dacă cățăm jos... Bă... Trebuie să o luăm la început la cădem jos. Deci, zi-mi de ce m-ai aruncat jos. Nu.
să știi că eu sunt șmecher. Și tu ești prostul. Bă, stai să nu ne omorâm. Că după aia ne dă acolo și trebuie iarăși. What the fuck, băi, cât de prost poți fi. Am încă unul cu capul să nu trec așa pe jos. Să fie așa mai distractiv. Bă, da, acolo mereu pe frână. Îmi pui în frână. Oh, what the fuck. Băi. Acum nu mai pun frână. What? Nu știu, am merg pe jos. Și eu. A, bun, nu putem, că uite, e zid acolo. Vezi, bă, tot trebuie să le facem. Că era culmea să putești așa pe jos. Ba da, poți. O să arăt eu cum. Ia, du-te tu, treci de zidul ăla. Ok. Mă duc. A, păi dacă luași alea cuburile alea Inteligență. de blanzoaie. Inteligentă, mă. Sunt inteligent. Hai, dă-ți pe la mine. Păi dacă gândești și tu, că tu nu gândești deloc. Aha, ăsta e de la cu dichiseală. Ori să pun patul exact aici. Și mi-am pus spawn. Și eu mi-am pus spawn. What the fuck, ai? Deci, cred că aici trebuie să ne aruncăm de aici. Fix. Aici pe slide. Bă, da. Uită-te și tu ce ușă cu lavă e acolo. Da, mă. Stai, că fac eu aici o chestie exact. Aha. Și aici dacă e așa. What the fuck, ai? Stai, mă, că de data asta trecem tot pe jos. Să vezi și tu. Că am o idee bună. Ești tu. Hai că iau eu pac. Slime. Am nevoie de slime-ul ăsta. Că știu eu cum să scăpăm și de aici tot pe jos. Și le iau și pe slime-ul ăsta. Și o să se orientăm What the fuck? să se ăsta, gata. Vezi? Ce? Am trecut. Și peste zidul ăsta. Stai pe să nu-și la tine. Vezi? Nu. Înțeleg. Și acum trebuie să sărim aici? Pune patul? Păi, crezi că îl câștigăm? Da, bă. Am câștigă. Ia, ăsta ce? Nu putem să trecem. Tu fac o ne-a capturat. Nu mai să facă. Vezi, mă, ce fac inteligent. Ce scrie? Acum haide să distrugem tot și să ne sum sus acolo. Să vedem ce e acolo. Ba, bă, e doar un zid, uite. Ia, ce sunt ăștia? Uite, bă, itemele le-a aruncat el. Da, mulțumesc, creierul. Ce fain. Aici aruncat toate itemele. Da, uite, ce fain. Cred că din toate itemele ăștia a construit el chestia asta. Da, îți dai seama cât de mult s-a chinuit el la acest traseu. What the fuck? Vezi, l-am de la început. Doamne. Fraților, am zis eu că facem 2-3 părți, dar n-am făcut 2 părți. Și parcurs. Fraților, și cam asta a fost episodul. Nu uitați și voi să abonați, să dați un like. Și cam
Nu-l opri videoclipul, că De vreau ce? să văd o chestie. Bă, vreau să scriu aici, dați like. Bă, Da. Ce scrie să nu? Da. vreau să scriu, dați like. Hai o bătălie. Fraților, dacă vreți să revenim la videoclipurile noastre de bătălie, Să ziceți în comentarii. da. Mai puțin hashtag. Stai, ce se află pe ușa asta? Ce? De la final. Eu. What? Faci prostul. Nu spune. Ai! Fraților, cam asta a fost videoclipul. Nu uitați și voi să vă abonați. Să dați un like, un share, un subscribe. Cu voi a fost Dragoș. Și da. Stați un pic că vreau și dacă să... Pișni până la cap, cum am pus. Hai. Bă, Da, hai. uite aici. Hai să ne terminăm bătălia aici. Să ne terminăm bătălia aici. Mă, toată lumea știe că tu nu știi să joci Minecraft. Băi, tu te n-am nu te mai nimerești. Te-am bătut. Mai bătut. Tu muriți primul. Eu te-am bătut. Yes. Uite. Nu, hai o bătălie așa, fără să mergem pe acolo, știi? Ok. Păia. Ce n-am face? Hai să terminăm bătălia asta, să vedem care va câștiga. Eu, Gani sau Dream? Ce mă mișc mai lent, eu nu știu de ce. Era șansa ta. Dar nu e acum. What the fuck? Hai mă, cine mă ți bate Gani? Nu mă bate niciun Gani. Gani prost. Mamă, bă, cât HP are. Uitați, aici scrie dați like. Hai mă, Cu vin. traseu. Hai mă, vino să luptăm, mă. E vana toilor. Nu. Am câștigat. Uitați. Acest buton Am câștigat. Fraților, cam asta a fost videoclipul. Nu uitați să vă abonați și să bubuiți butonul de like. Stați un pic. Uite, fraților, o să bubuiesc butonul de like, mă apăs eu pe acest buton. 3, 2, mă, stai mă să zic eu 3, 2. Când da. Stai. Stai, fraților. Fraților. Ceau. Uite cum apăsă pe butonul ăsta să dați like. Like, mai bine. Uite o pisică. Hai mă că lungim prea mult episodul. Fraților, cam asta a fost videoclipul. Nu uitați să vă abonați și voi. Să dați un like, un share, un subscribe. Cu voi a fost Dragoș și David care v-am... Ce prost ești. Vreau să o ce aici.